Astăzi o să facem un nou episod din Brawl Stars. O să jucăm pe duo Showdown cu Byron, pentru că vreau să-l fac și eu de 13, așa, da? Mamă, credeam că suntem doi. Vreau să vă spun ceva. Mie mi se pare ciudat la Belle. Când ea pierde, ea vrea să-și rupă asta, cum să-i zic. Uitați acum că vă arăt. Vrea să-și rupă, ia uitați, dar nu poate. Deci înseamnă că nu e bună. Și la Byron, deci ia uitați, îi vine să plângă ori să-i rupă capul la asta. El acum e bun. Fiți atenți. Unde? O să iau nu pe B. Ba da, pe B. Și acum să vedeți. Dacă eu să pic cu cineva, am văzut la multe de-astea, am văzut foarte multe și, de exemplu, Leon cu... Dacă eu pic cu Leon și o am pe Nita, și ce se întâmplă? Se face o impresie de aia în care mie mi se pare că, cum se numește, Leon își aruncă cadeaua și o prinde în gură, după aia Nita se întoarce înspre el și îl pupă un gen de ăsta. Așa am văzut eu. Bă, ia. Ieși de aici că te-am făcut. Bine, bobiță. Hai. Hai. Bă, dar unde e asta? La mine. Bă, dintr-o lovitură, ce mă bucură. Mamă. Oh, l-am întrecut pe Spike. Nu te cred, l-am întrecut pe Spike. Aș vrea să mai iau pentru prima oară pe Jessie. Bine, pentru ultima oară pe Jessie. Bă, dacă l-aveam eu pe Leon în loc de Crow, ar fi șmecher. Că v-aș arăta ce se întâmplă. Mamă. N-aveam șanse. Și eram cu Lino, mare chestie. Lino, cine e ăla? Lino Golden? Lino Boy? Lino Kitun. Aș mai lua pe B. Mie îmi place acum, cred că îmi place să dau foarte multe jocuri cu B, pentru că acum mi se pare că e bună. Bună, în sensul ăla extrem de bună. Dar, cum să vă spun, mie nu-mi place de ea în sensul că dă odată ca ultimata lui ei este la fel ca lui Carl.
este la fel cum Decea este combinată cu el, că dă doar o dată, nu ca toți. Și Max are de 4 ori, uitați. Leon. A murit Leon. Cred că o să pierd-o. Ba nu. Cred că o să câștigăm, adică mai sunt 3 echipe și nici ăștia nu uite aici. Ieși de aici, Bibi. Te fac. Hai, fă-l. Nu te cred, am făcut-o pe Bibi și asta nu e în stare să-l facă pe ăla. Mamă, mai trebuie 11 trofee. Deci, 11 trofee ca să fac așa ceva. Deci uitați de unde începe astea pe Bell. Bell, new plin. Mamă. Deci fiți atenți. Intrăm pe Bibi și dăm aici. Vedeți cât de puține dă? De-astea sunt. Intrăm pe search și uitați-vă aici. Cine a mai pomenit așa ceva? Ia să intrăm pe Bine, puține. Sprout, nu. Stați, uitați, Gale. Și ăsta la fel ca search. Pe cine a mai fost? Nu l-am pe colonelul Raps. Uitați. Nu Bell. Deci ați văzut că Cindy este adormită. Dar ea este băiat. Deci ea da nume de fată dacă este băiat. Asta n-am înțeles. Uitați, Cindy este băiat. Cindy n-are ce să caute cu nume de fată. Dar de ce dau un chest? Du-te și tu de aici. Fugi, Barley. Fugi. Ești varză. Mamă. Deci fiți atenți. Aici cu Star Power am de 21 în afară de 2. Unde sunt cu Power? Uite, Brock, ăsta și ăsta. Vedeți? Ia să mai dăm un meci cu B. Nu aici. Ce aici? Stați așa, nu cu ăsta. Nu cu B. Nu cu B. Ci cu Crow. Cu Crow. Îi facem terci. Sunt prafi. Nu au nici pic de ajutor. Ia uite. Mărlă, măi. Da, o să ne facă aproape. Dă-te! Ieși și tu de aici. Ieși! Lău. Hop! Șupega, mă! Nu stau la vorbă. Eu sar pe ăștia, îi mănânc. Mamă, da, ce m-a nimerit. Mamă, dar cum ar fi să-i dea viață ăsta lui Barley? Cum ar fi? Ar fi șmecher, adică... Să-i dai viață unei
Nu te cred. Nu te cred chiar deloc. Acolo! Hop, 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 hop. Las, 38. Bă! Dar nu-mi dau ultimata pe ăștia. Eu vreau să-mi dau ultimata și pe ce? Pe aia lor. Bă! Dar cum mă nimerești asta? 5, 3, 2, 0. Bine. Mamă, deci eu aveam power 10, Barley power 10 și la power 9. Mai rău. Văleu și văleu. Mamă. Aș vrea să dau acum cu Jackie, n-am mai jucat de mult. Cu Tic. Tic, și de ce să dau cu Tic? Pentru că el este bun, că dă și pe sus. Și orice ar fi, ia uitați. Doar dă pe sus. Și așa suntem mai avansați la ăla. Hai! Bă! Ne dă ăia! Bă, uitați-vă aici că ne dă! M-a înghețat! Nu te cred! În echipa noastră eram doar de power 7. Aolea, ce șmecher. Nu te cred, 2 de Tic. Bă, ne mai trebuia ori o Piper, ori un 8-bit și eram aceleași echipe. Eu aș face orice ca să câștig aici. Orice, băieți, orice! Nu este nimic decât orice. Ăsta îi face simplu. Bă, Tic e bum. E bum. E vai de el dacă nu câștigăm. Hai bă că le dai. Mama, atât scade ăla cât dă. Bine, bobiță. I-am bătut cu 83. Cine dă în continuu? Nimic. Care era ce? Ăsta era celălalt gadget. Ia. Bine, bă. Dau la-o pe ăia pe Dynamite. Ieși de aici.
Bă, nu te cred. Cred că Bi face pe toți. Bine. Dă-i, Bi, dă-i, dă-i, Bi, dă-i! Bine, Bi! Mamă, face spams? Bă, du-te de aici! Bine, bă, ce șmecher i-am dat-o. Bă, dar știți de ce e bun gadgetul ăsta? Pentru că dă mai multe bombe, băieți. Pa, am și câștigat. Chiar și cu aia 2 de Star Power am câștigat. Mamă, bă, e bun gadgetul ăsta lui Tic. Nu ăla al doilea. Ăsta primul, bă. Ăsta e forță. Uh-oh. Bă, mi-am pierdut primul gadget. Primul gadget e vai de mama lui. Mamă, ne atacă toți. Ne-am atacat toți. Mai dau o dată să vedem cu cine pică. Bine, bă! Hai. 94? Nu te cred. Pentru atât? Păi, sper că n-are gadgetul ăla. Sper că n-are gadgetul ăla. Mamă. Deci de la 94 n-a mai atacat nimeni. Bă, băiatule! Bă, băiatule! Mamă, ce mă enervează când zice. Bă, deci, atât de slabi. De ce dă numai pe mine? Bă! Nu te cred așa ceva. Pe cine să mai iau, că n-am. Ia să vedem dacă e bun Byron.
Ce? Am picat cu Frank Derash versus... Acum am aflat cu versus cine. Ce? Haide! Mamă, ce nabă e! Alex? Bine, bă. Hai. Hai că vă cred. Haide. Bine, bă. Frank? Bine, și cam atât pe ziua de azi. Salut! Și dacă v-a plăcut acest episod, dați un like și un subscribe. Pa!